O piedică de a-L aduce în fața Domnului Iisus Hristos, s-au stricat tavanul și l-au coborât în fața Lui Iisus. Da. Așa, în această zi mă bucur de această hotărâre. Pe oriunde n-am să ajungă la botez. Slăvit să fie Dumnezeu. Sora Ana, deja pe Hristos în are inimă, de mult timp Dumnezeu lucrează și a lucrat la inima ei și în această zi a hotărât că vrea să încheie acest legământ cu Dumnezeu. Cel mai important lucru. Și vreau să o întreb în fața lui Dumnezeu, în fața martorilor văzuți și nevăzuți, dacă crede din toată inima că Domnul Iisus Hristos a murit pentru păcatele ei și a iertat orice păcat. Da, cred. Din toată inima. Hristos a murit pentru păcatele mele. Aleluia! Și de bunăvoie mesilită de nimeni, ați hotărât să încheiați acest legământ cu Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt? Da. Da. Și acest legământ care îl încheiați astăzi, cât timp sunteți hotărâtă să-l păstrați? Până la sfârșitul vieții mele. Aleluia! În baza mărturiei ei, care l-a făcut înaintea cerului, înaintea lui Dumnezeu, eu astăzi vă botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Te ajut. Amin. Discutând cu Relu, a spus, nu vreau să pierd această ocazie să încheie legământul cu Dumnezeu. Am mers și am vorbit cu ele, cu Sofia, cu ea și e hotărâtă să rămână copil al lui Dumnezeu, să-L facă pe Dumnezeu în Tată și să devină copil al ei. Vreau să o întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, dacă crede că Iisus Hristos a murit pentru păcatele ei și a spălat orice păcat. Da, da, am murit pentru păcatele mele, da. Cred asta, cred, da. Vreau să vă mai întreb încă dacă acest legământ care îl faceți cu Dumnezeu, cu Domnul Iisus Hristos și cu Duhul Sfânt, îl faceți din proprie inițiativă, adică din dorința dumneavoastră și nesilită de nimeni? Da, da, da. Acest legământ care îl încheiați astăzi cu Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, până când doriți ca să-l țineți? Până la sfârșitul vieții mele. A răspuns și în baza mărturiei ei, astăzi, o botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Alleluia,
hotărâtă, plină de bucurie, de zâmbet a fost, cum am văzut-o prima dată, și asta vrea să fie bucuria din inimă, să-i se vadă. Și atât de mult a dorit să încheie legământul cu Dumnezeu, știu că are emoții și nu poate bucuria din lăuntru să se facă în afară, dar e plină de bucurie și discutând cu ea a spus că nu se poate discuta și ea în interior și o primire nu se poate discuta. N-are pe Iisus Hristos. Și pe Sofia vreau să o întreb în această zi, în această clipă, dacă ea crede din toată inima că Domnul Iisus Hristos a murit pentru păcatele tale. Din toată inima. Și vreau să vă mai întreb în această zi, vreau să vă întreb dacă dorința inimii dumneavoastră este să încheiați legământ Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt sau cineva va determina, va împins. Da. Cineva sau din inima dumneavoastră? Din inima mea. Neîmpinsă de nimeni. Neîmpinsă de nimeni. Cât timp vreți să țineți aceste legământ pe care le viața astăzi cu Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt? Toată viața mea. Baza mărturiei ei, o botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Dumnezeu și Dumnezeu îi vizitează inima de mult. În familia lui, a lucrat, lucrează și a vorbit. Dar acum s-a încredințat dragostea lui Dumnezeu. Dorin, Marin, îl cunoașteți unii și de astăzi copila lui Dumnezeu. Care Dumnezeu i-a scris numele în cartea vieții. Vreau și pe el să îl întreb dacă crede din toată inima în această zi că Domnul Iisus Hristos a murit pentru el și prin jertfa Domnului Iisus Hristos îi spălate toate păcatele. Marinica crede din tot sufletul că Iisus Hristos a murit pentru el. Apoi vreau să-l mai întreb acum, mătăsuța e aici, în familie sunt pocăiți, da? Și aș vrea să-l întreb că oare ce l-a determinat? Cine l-a determinat? Din proprie inițiativă, din dorința lui, încheie acest legământ sau cineva l-a determinat? Din dragoste de Dumnezeu încheiată și dorește acest legământ și a predat viața lui Dumnezeu. Nimeni afară de Duhul Sfânt nu l-a lămurit. Vreau să mai întreb în această dimineață până când îi hotărâ să țină acest legământ care îl încheie Domnul Iisus Hristos. Până la sfârșitul vieții lui, spune Marinica, în baza mărturiei lui, care a făcut înaintea lui Dumnezeu Tatăl, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, îl botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Intenția lui Dumnezeu și în fapt spunea, i s-a părut nimerit Duhului Sfânt
și nouă, la prima dată Duhului Sfânt, ca mintiu gherii să fie acolo în botezul testamentar. Să fie o mărturie cei care se vor boteza, se vor preda lui Dumnezeu și să ne rugăm ca Dumnezeu să facă o lucrare extraordinară acolo. Dar în această zi, pentru că Hristos cred că a lucrat la viața dumneavoastră și e normal să dăm o șansă celor care poate doresc astăzi, în această clipă, să încheie legământul cu Dumnezeu și eu, mai spun o dată, dacă există cineva care vrea să încheie astăzi, acum și aici legământul cu Dumnezeu, poate să o facă acum. Dacă nu, Dumnezeu să vă lucreze în continuare la inimă, să vă lăsați în mâna lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să binecuvânteze, să lucreze. Haideți să avem răbdare. Vreau să vă spun foarte clar, e bucurie în cer când un singur păcătos se întoarce la Dumnezeu. Cred că și în Biserica Biblia deschisă e bucurie mare și Dumnezeu să facă această bucurie să fie, să întoarce om păcătos la Dumnezeu. Cerul jubilează. Se bucură cerul că cineva recunoaște ceea ce Hristos a făcut, a murit, a înviat și scrie nume în cartea vieții. Florentina, uite că n-a vrut ca să treacă această clipă, a înțeles că e un moment în care numele ei poate fi scris în cerul. Dumnezeu să binecuvânteze să înțeleagă mai mult decât înțelege acum. Să cunoască pe Dumnezeu profund și să crească în această relație cu Dumnezeu. De aceea vreau și pe ea, ca și pe ceilalți, să-i întreb dacă crede că Iisus Hristos, care a murit pe cruce, a murit și pentru păcatele ei și poate și a șters toate păcatele în baza jertfei. Da, cred. A murit pentru păcatele mele. Aleluia. Vreau să te mai întreb dacă nu este lipsă de nimeni, în afară de Duhul Sfânt, de cercetarea lui Dumnezeu, te-a sărit cineva sau Duhul lui Dumnezeu să fie acesta? Dragoste. Aleluia. Cel mai clar, ultima care a crezut că are poate cel mai mare emoții și nu... Eu am avut emoții că poate nu știu cum va răspunde, dar a răspuns cel mai clar. Dumnezeu să binecuvânteze să umble. Apoi vreau să mai întreb că acest legământ de care e conștientă că încheie astăzi cu Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, până când este hotărâtă să îl păstreze? Până trăiesc, până mor. Pentru totdeauna. În baza mărturiei ei care a făcut în fața martorilor văzuți și nevăzuți, o botez în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt.